Marcel Răducan a demisionat din funcția de președinte la Consiliului Concurenței. O cerere în acest sens a fost transmisă Parlamentului și urmează să fie supusă votului în plenul legislativului. Solicitat telefonic, Răducan ne-a spus că vrea să lase noua guvernare să aleagă o persoană în care să aibă încredere. Această cerere am depus-o din convingere că atunci când un partid vine masiv la guvernare, este corect ca să-i dăm posibilitatea ca să-și numească în funcție oamenii în care are încredere și care poate să îndeplinească acele obligațiuni care și le-a asumat. Potrivit unui proiect de hotărâre plasat pe site-ul Parlamentului, o cerere de demisie a fost depusă și de membrul Consiliului Concurenței, Ala Popescu. Marcel Răducan a ocupat funcția de președinte al Consiliului timp de 3 ani. Potrivit legii, membrii instituției sunt aleși de Parlament pe o perioadă de 5 ani.